și pui. Mai devreme vedeam, nu știu. Noi suntem români, noi suntem dar nu mai avem cord, acum îți fac, ce? Ziua Sfânta. Păi azi e ziua României. Iubi, dar eu nu te-am gândit la ți-am făcut ca lumea eu. Dar ce trebuie să... Păi tu mi-ai făcut ca să-ți fac? Mi-ai făcut că ai simțit, eu fac ce vreau. Nu vreau așa. Hai, făm la... Vreau să fac cum te gândești. Nu-mi place. Vreau să fac cum râzi. Nu-mi place. Da, știu că nu-ți place. Fă-mi aici sus. Vreau să fac masaj aici. Bine, hai. Prea tare îmi faci, iubi. A? Prea tare îmi faci. Dar stai drept. Ești cocoșat maxim. Ce este o cocoșată aceea? Și pe perechi de pantaloni ai pe tine. Nu te interesează. Stai drept că nu pot să fac. Ca să vadă și un capul. Da, iubite, e urâtă rău. Hai, pui, că nu e nice, că n-ai. Când ai, când n-ai. Ce mă beție. Ce veselie. Să tragem o beție. Seara asta fac fetele curățenie generală și noi mâine nu putem să facem, că suntem plecate. Am vorbit cu Andreea și a zis că vom face cum au făcut ele. Și am zis că îmi pare rău, eu nu fac așa exagerat. Hai, da, să se facă hățirea. Hai, da, hai, hai. Da, hai.
joacă mândra gola. Hai, joacă, joacă, întreaga, hai, joacă mândra mea, mă!